toate de el. Ce, mamaie, nu stau ursuleții să-i prins, mamaie? Nu stau ursuleții să-i prins, mamaie? În sfârșit, l-ai prins? Nu l-ai prins. Nu l-ai prins. Și când ai să-l prinzi tu? Și când ai să prinzi tu ursulețul ăla? Ai cuprins unul. Gata, l-ai prins. Gata. Ai vrut să-i demonstrezi lui tati că ai prins ursulețul, că ești băiat isteț? De acum are ce, cu ce să se joace. Mama, dar ce aleargă după ei? Are ocupație. Nu știu pe care să-l prinde și pe stânga și pe dreapta. Am ocupație. Așa, mamaie, prinde. Prinde ursuleții. Și uite, așa am trecut peste cap, gata. Altul. Nu l-am prins, altul. Cum în două mânuțele, mamaie? Cum în două mânuțele? O prins unul. Ah, bravo! Ești băiat isteț. Ești băiat isteț! Da, sigur, sigur, mamaie. Ești băiat isteț. I-ai dat drumul? Dar ce fericit ce râdea iar că l-au prins. Prinde, mamaie, prinde ursulețul. Prinde ursulețul, mamaie. Așa. Prinde-l. Bravo! Te-ai învățat să-i înghesui de acum, gata. Știi să-i prinzi. Bravo! Bravo, mamaie, bravo! L-ai prins, bravo! Bravo! Acum te întinzi după mingie, mamaie? Te întinzi după mingiuță? A, l-ai scăpat. Vezi că am învățat metoda. Înghesui acolo în colț și îl prinde. Așa, bravo, mamaie, bravo! De acum nu mai ai treabă cu ea. Dacă nu poți să de ori să prin pătura. Tot prin ceva. Gata, aproape să-l prindă. Cred că nu mai scos și sunete. Mm-hmm.